numărul 25 de la clubul Hard Body București, Mirela Dirnescu. Hai, Mirela, așa. Numărul 203 de la culturistul Râmnicu Vâlcea, Georgeta Olaru. Numărul 217 de la CFR Iași, Paula Chihaia. Și numărul 245 de la Activ Sibiu, Nicoleta Vlad. Acestea sunt cele 4 concurente de la Body Fitness feminin 168 de centimetri. Vă reamintesc, la Body Fitness sunt 4, feminin bineînțeles, sunt 4 categorii: 158, 163, 168 și plus 168 de centimetri. Suntem acum la 168 de centimetri, penultima categorie, runda 1. Știu ceva de la vicepreședintele. Aolo, aia te punctează. Păi click-ul nu acoperă pe arbe. Eu nu știu bani la toate, nu acum nu văd. A doua e bine, mă. Nu e mai bine, mă. Paula mă arăt. Da? Bravo, fetelor! Maestro, puțină muzică de fond? Este. Oh, ce melodie! Privirea sus! Ce nu concurează? Ești mai frumos. La public? Bravo, fetelor! Sunt comparații, contestații. Ce mai vreți voi să fie? Hai că va... Mirela Dirnescu. Uite, mai există Harbad. Numărul 203 de la culturistul Râmnicu Vâlcea, Georgeta Olaru. Numărul 217 de la CFR Iași, Paula Chihaia. Și numărul 245, Nicoleta Vlad, de la Activ Sibiu. Ne pregătim, fetelor, pentru primul sfert de întoarcere, la dreapta. Promit că nu vă țin mult, promit, da? Că și alții au promis că măresc pensiile, dar nu au făcut-o. Paula, mâinile mai în spate puțin. Asta e administrație. Bravo, capul sus. Poți să șoptești din caz mic eu. Paula, coatele mai pe spate. Mulțumesc, fetelor. Hai! Cu spatele la public, la dreapta. Mulțumesc. Următoarele de întoarcere la dreapta. Mâinile puțin mai în spate. Poziția aceasta este dreaptă, relaxată, cu capul și ochii pe aceeași direcție cu corpul. Mulțumesc. Următorul sfert de întoarcere la dreapta.
cu fața spre public. Aici unde poziția este dreaptă, relaxată, călbiile apropiate, tălpile depărtate, unghiul acestora 30 de grade, genunchi apropiați și neîndoriți, abdomenul în sus, pieptul discuși dur, fața, umerii în spate, ambele brațe atât relaxate, în lateral, la linia continuă și așa mai departe. Vedeți cât trebuie să vadă arbitrii? Bun, fetelor, acum, ce facem? Eu vă mulțumesc pentru prima parte. Acum, ne întoarcem și două la dreapta. Haideți. La dreapta. Mulțumesc. Următorul sfert de întoarcere la dreapta. Poziția brațelor va determina ca partea superioară a corpului să fie ușor, o să fie spre dreapta, cu modul drept coborât și unul ușor delicat, rămânem până acolo. Următorul sfert de întoarcere la dreapta. Aici suntem acum. Poziție normală, nu trebuie exagerat. Întoarcere la dreapta, cu fața spre public, ultimul sfert de întoarcere din această finală, de la 168 de centimetri. Din București, de la clubul Hartwa din București, Mirela Birnescu, locul 4, așadar la această ediție a campionatului național. Ce-mi place mie la tipii ăștia doi, la Viorel Futi și la Ionel Pungău. Lasă că mă duc eu. Știți să le sărute pe fete, lasă că vă văd la băieți ce faceți. Pe locul 3, Nicoleta Vlad, activ Sibiu, mă lasă pe mine la băieți, sigur. Pe la activ Sibiu, Nicoleta Vlad. Arde Iașu sau ce? Nu, haide Iașu, scuze. N-am aud bine cu urechea dreaptă. Pe locul 2 și vicecampion național la Georgeta Olaru, culturistul Râmnicu Vâlcea. Poate fitness 168 de centimetri. E bine cu Iașu? Bineînțeles. Și pe locul 1 și campioana națională la Pati Fitness 168 de centimetri de la CFR Iași, Paula Chihaia. Și el atât pe ce să te pierd prin culise pe aici. Mai la altul titlu. Da, mai este, merge. Bravo, Paula! Finalistele, medaliatele de la această probă 160 de centimetri. A treia persoană și a cincea nu fac parte dintre concurente. Mulțumim, fetelor! Vă revedeți cu arbitrii, cu publicul în 2008 și mai departe.